avem copii din 6 școli din întreaga țară. Au fost peste 150 de copii ce au participat la acest proiect și ce au făcut ei, au folosit acest proces de design thinking prin care au mers din aproape în aproape să identifice și să rezolve o problemă din jurul lor. Fundația nu numai că ne-a sprijinit financiar în realizarea proiectului, dar a venit și cu resursa umană, cu voluntarii care au venit cu experiența lor din mediul de business și au introdus-o în mediul școlar. La acest proiect cel mai mult mi-a plăcut colaborarea și lucrul în echipă. Nu mi-a plăcut să fim individual și unul să lucreze o temă și altul să lucreze doar tema de grup. Se pune foarte mult accentul pe dezvoltarea autonomiei, pe implicarea lor în identificarea și rezolvarea problemelor și a fost o experiență total nouă pentru ei. Cred că cea mai mare nevoie este de a fi auziți, de a se simți importanți și de a-și spune punctul de vedere. Am învățat că lucrul în echipă este foarte important. Cum am discutat cu unii colegi și cum ne-am apropiat.